Salutare, bine m-am găsit la noi episod. Astăzi o să vă arăt cum să vă descărcați Brawl Stars cu hack. Deci haideți să începem. Îl avem alături un invitat special, Filip Dorel Rafael. da, ne aduce în YouTube. Da, aici am mai multe. O să vă las linkul în descriere la acest video în care eu o să vi-l las. O să-l vedeți în descriere. Cam acesta este videoul. Abonați-vă și la canalul lui, și-l cheamă Brawl Man. Bun, ne va duce în descriere și vom da pe Mediafire. Bun. Dacă vă place acest episod, comentați, dați un like, subscribe, să vă abonați, să dați un share. Bun. Dăm descărcare. Dăm egală de descărcare. Bun. O să revin când o să mi se instaleze. Da, am revenit. Mi s-a instalat, dăm install. Dar acest joc nu o să vă meargă dacă trebuie să faceți două pasuri. Bun. Vă duceți afară, vă duceți în Facebook-ul vostru și scrieți așa. Am terminat, nu o să vă meargă, scrieți cam așa. BRO-STR România. Bun. Vom da pe primul și o să ne dăm, un like. O să dăm ca așa. Trebuie să dați așa. Wow. Bun. După aceea trebuie să scrieți Open, atât. După aia ieșiți afară și îl băgați în bară și dați pe anunț Brawl Stars. Bun. Acum o să vă meargă jocul foarte bine, nu o să vă meargă sacadat. Dacă vreți să mai fac astfel de genuri de joc, să dați și like, să și vă abonați. Bun. Vă puteți pune orice nume vreți voi. Uitați, cam așa arată contul vostru. Trebuie să vă puneți și numele. Uitați, aici zice că aveți 40 de trofee, dar nu este chiar așa. Aveți 10 Brawl Box-uri, puteți deschideți orice Brawl Box vreți voi. O să vă pice orice vreți, o să vă pice ceva. Așa. O să upgradez cu Penny. Bun, o să cumpărăm unul de ăsta 6. Nu o să vă pice nimic, trebuie să vă pice din prima. Bun, dăm 9. Bun. Hai să dăm și un match. O să dăm aici showdown. Eu o să joc prima dată cu Bull. O să-l cumpărăm pe Bull și skin-ul lui Bull. Cam acesta este. Bun, da. Set. Dăm ce l-a creat și vom da pe showdown. Nu să vă meargă în cele 5 mape când o să dați play. O să vă dai doar cu Bull. Cam așa arată. Bun. Mulțumesc pentru super power, mamă. Am încurcat. Bravo. Avem deja 3 power, 3. Bun. Așteptăm un pic. What? Dacă o să ajunge la acest episod 100 de like-uri, o să fac cum să vă descărcați și Clash Royale cu hack.
Bravo, mă. Bun, bă. Mamă, eu am Brawl Stars fără hack. Bun. O duce pe Nita, dai, bravo, mă. Știu unde sunt ea și nu vreau să mă gândesc. Hai, boss. Deci, da. Cam atât a fost pentru azi, prieteni. Nu comentați, dați un like, subscribe, vă abonați, dați un share. Eu am fost Emanuel, el a fost Filip Dorel Rafael și o să vă las pentru Manu ca să dați foarte multe like-uri pentru că ți-a șters contul și așa ca să fie mulți abonați. Bun.